De ce m-a dus în pădurea Băneasa la 11 noaptea? Suntem efectiv singurii oameni de aici. Asta era și ideea. Ce? Nu, nimic, mi-au zis băieții că ăsta e locul tău preferat aici, în natură, în aer liber, așa. Mă mușcă țânțarii. Da, hai să urcăm în mașină, ca să scăpăm de țânțari. Da, hai urcăm în mașină, hai. Ce bine că intrăm în mașină. Poate ne mai plimbăm și noi prin oraș. Mergem pe... Ce faci? De ce ești în spate? Desfac asta, dar nu sunt nebun să facem fără, nu? Ce să facem? Ne știm de 15 minute. Ne mai cunoaștem și noi mai vorbim. Mai vorbim. Ce să mai vorbim? Noi. Nu știu, ne mai cunoaștem. Dacă vrei, îți zic cum facem. Dacă vrei, mergem la mine, stăm în pat, pe întuneric și ne cunoaștem acolo, vorbim acolo, ha? Ok. Ok, hai. Vrei să bei ceva? Da, aș bea un vin sau un whisky cola. Da. Îți place de weekend? Ai spus că stăm să ne mai cunoaștem. Da, nu știu ce... Care e culoarea ta preferată? Albastru. Oh, și a mea la fel, mă jur, suntem făcuți unul pentru altul. Cred că aș cam vrea să plec sincer, e cam târziu. Abia am ajuns. Da, dar e cam târziu și aș vrea să mă trezesc mâine de vreme. Nu te-ai supărat, nu? Nu, stai liniștită, nu. Poți să mă duci tu sau să-mi chemi un taxi? Nu poți să mergi singură pe jos, sunt doar 2 ore de mers. Nu? Mai ieșim, nu? Da, te sun eu. Ce faci, mă, țupa? E dat la aia seară? Da, e seama că i-am dat, doar nu-ți gâs, că toată seara am dat la ea.